Astăzi, 2 aprilie 2026, punem în vânzare prima serie de răsaduri de roșii. Avem în acest sezon un total de 30 de varietăți de răsaduri de roșii, hibrizi de roșii foarte productivi și gustoși. Cei mai cunoscuți de pe lista noastră sunt Precos, Rila, Kalina, Reiana, Bandida. Soiuri de roșii, răsaduri de roșii, inimă de bou, inimă de albenga, roșii gigant, Buzău 1600, prunișoare San Marzano, cherry roșu, galben și negru, roșii negre, roșii roz, dar și alte varietăți. Avem și specialități, cherry prunișoară, lacrima fecioarei, inimă de bivol, roșii țigănești, cunoscute ca fiind roșiile de altă dată, cele gustoase ale bunicilor noștri. Lista de prețuri, împreună cu toate varietățile de răsaduri de roșii, o găsiți pe pagina noastră de Facebook cu numele Răsaduri Legume Nicu Vidra. Urmăriți-ne, curând vom da startul și celorlalte răsaduri de legume.